Salutare și v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom filma Among Us. Ei, haideți să intrăm pe Among Us. Și da, intrăm pe un server. De ce nu? Acesta este skin-ul meu. Ei, ui să vedem dacă ne dăm și impostorii sau nu. Ok. Să vedem. Who make Andy Boys? Ok. Clipul ăsta nu știu când va fi postat, dar o să vedem când va fi postat. De ce mi-ai închis ușile aici? Wow. M-am murit de 4. Acum m-a apucat să-l moare și pe ăla. Asta e un fake task și putea să vadă și eu. The fake task, dude. Doamne. Da. Revinem imediat. Am revenit cu un alt meci pentru că în acel meci. Da. Nu vreau să vă plictisesc să fie episodul extrem de lung. Asta este primul episod și vreau să vă înțeleg. Dacă strângem peste 100 de like-uri sau peste, nu știu, 10 like-uri sau peste 5 like-uri, am început canalul și nu știu ce, să vedem dacă se uită măcar cineva la dacă se va juca și prietenul meu cu colegul meu de la școală. Da. Facem task-ul ăsta. Băi, cât sunt mof și mă omoară, vere. Uite. Nu e white, vere, nu e white. Îl sunăm și pe prietenul meu. Din păcate nu. Am revenit. Bun. Să ne facem task. Că nu știu. Comunicaționism. În laboratoriu mai am task-ul ăsta aici, unde am murit săracul meu pet. Mă rog, nu vreau să mă disez. Bun, am revenit cu episodul. Că de ce nu? A răspuns prietenul, de ce nu? Adică da, și revenim imediat. M-am zis că nu vreau să vă plictisesc. Gata, boys, am intrat și pe alt server. Dar el face un episod acum de Roblox, după aia intru și eu. Facem al doilea episod. Și facem și un Roblox azi. Dacă tinde peste 10 locuri. Licheuri. McDonald's. Ia, poate dacă mă pun pe mulți, poate pot
și eu să... Gata, boys, am revenit. Bă, Bagă-te pe amul, vere. bă, nu, eu cred că trebuie să închizi. De ce? Ok, pa. Pa. Ok, din păcate el nu mai... Bine, încă nu se mai poate juca. Mai poate juca numai că trebuie să filmeze episod. Și el e de pe mobile ca mine și da, n-ai voie, trebuie să închizi ca să joci. Da. Să filmez. Eu de pe alt telefon mă vorbesc cu el și da, nu trebuie să închid filmarea, să închid astea. Da, brother, ce e? Okay, boys. Oof. Oof. Share button. Oh, one up. Cum l-am băutat. Cum nu era? Înseamnă că... Nu fac task-urile mele. Stați puțin. Bun, am venit și cu prietenul meu acum. Și... Să sperăm că... Nu mă întrebați de ce cheamă IHTP. Da, așa pe și eu numele așa. De ce ai băgat pe The Skill când trebuia să dai pe polul ăsta, mă rog? Probleme? Probleme? Am revenit. Nu știi că pot? Am revenit, băi, pe un nou server, pe un alt server, pentru că nu intra nimeni pe serverul domnul Mihai. Hello. Până și pe haină nu mai fi dezbrăcat, mă. Zi, vrei să facem bug-ul ăla din care am discutat noi? Gen... Nu ziceam, ne punem pe mod. Ok, boys. Ok. Ne-a dat aici crewmate și să sperăm că nu e el impostorul, că dacă e el impostorul, da, e o mare problemă. Avem un task în Ceamărlan. Pink. Hai. Bă! Shut up, dude! Puneți microfonul pe mod. Fucking fail, jelly. Am scared. De ce jelly? Pentru că el a făcut kill-ul, că l-am văzut și n-a dat. The kill. E sigur? Da, că l-am văzut venind spre col și n-a dat report. Bă, poate n-a văzut. A trecut pe fucking lângă el, dude.
Haide, votăm și gata. A, Dali! A ieșit. Votează Skip. Dacă arată cu un impostor, înseamnă că el era. A, uite! Oh, ce era, Doamne, să mă scoată ăștia. Mamă, nu știi că eu, când o să-mi iau laptopul, o să am și Discord pe laptop? Era mut. Ok, boys, chiar era el. Nu putem să cred. Nu pot să cred. Acum faza e să nu mă suspacteze. Ok, bro. Wow. Adieu, nu pot să cred că el era. Ai, de viața aia. Beat me. Nu pot să cred. Bă. Ha. A murit. Atât pot să spun mut. Pare cinte om. Aoleu. Ai puțin capa lăhăite blue. Nu e. Frate, nu zice. E fax. Aoleu, vreau să zic, dar nu pot. Îți zic? Mă, și aveam scan, mă. Hai, bă, vezi că e portocaliu, m-a omorât. Ai portocaliu. Dă-te de emergency. Aștept să vină cineva. Știu ce. Du-te de emergency, bro, și... O, da, dita mai fake task-ul. Dude. Nu mai pot. Please. Doamne. Ok. Dacă m-au votat pe mine, eu joc pe față. Bam. Oh, yeah. Ok. LOL. La, da, pe afară, gata, GG, bro. Gata, Gigi. Am impostor. GG is Am dead. fost și eu impostor, dacă e... Hai că da. L-ai fost și tu impostor. Am fost și eu la impostor. Bă, am uitat. Pune stop la video. Ok, bro. Iară, cromate, dude, cromate, Andy, boys. Am Etkenu.
Ameți că nu vino. De unde știi că nu sunt eu? Deci înseamnă că tu ești. Am zis așa. Hai că vin. Asta. Dă-i mețche. Da. Mod. Dacă eram impostor, eu acum îți puteam da kill. Știi, nu? Da. Da, știu mod. Ok, boys. Am download-ul. Trebuie neapărat să-l fac. Oh, nu. Asta e, asta e. N-am apucat să fac download de acolo. Hai că mă duc acum să-l fac. Te rog să nu... Părpăi. Oh, ok, stai știa. Size-ul să fie mare. I don't wanna Valentine, I do it Valentine. Nigga, poca fe like a casino. When I am like a free song. Whoa. Ok. It's white. Sure? Sure? Matt. I think dark. Asta ar zice un impostor. The impostor. Bă, e dark green, că gen... Și dacă nu... Cred că e self... E self... Cred că e self-report, că frate... Dacă nu e ale, înseamnă că este cookie. Da? Dacă nu e cookie, e ale. Sau dacă nu e ale, e cookie. Eu am votat pe ale. Dar dacă nu e niciunul, sunt eu. Oh, no. Okay. Oh, one inside that. Oh. Okay. Okay. Ok, Ale. Dau eu. Nu dacă putem să-i dăm la task-uri. Ok, white. Ok, dude. Dacă e ăla, mor, dude. Știi care e asta, nu? Ok. Ale s-a făcut bala. Am revenit, guys. Da. Acum mut. Am în coms. Și-o închis ușile prostul, care este el de impostor. Și dacă e Mihai Turbez, nu, Mihai, ți-e greu atât de greu. Wallah, Mihai, mă. Ia, mă, tu vezi.
Ok, Dios, ăla vrea să dea venda. M-am uitat. Și n-am mai dat părătul. Dude. Ok, avem asta. Fixer node ăla. Fix weather node. Hai că am dat-o și eu. Nu am chef să mă duc să fac luminile. Nu am chef să fac luminile. Nu înțelegi. Verghi. Cuchie. Ăla putea să mă mărit de mult. Acolo. Ok, bro. 21 de ani. Cred că episodul ăsta va fi de vreo 4 de minute, nu știu. Nu știu cât va fi, acum să am terminat task-urile. Mi-am terminat task-urile. Și eu la fel. Acum caut corpuri. Te-a omorât? Stai. O să te pui, Acum. o să îți deschizi botul, că gen, i-a murit. Unde? Știu cine. În admin, la intrarea aia în Space. Și cine e? E Purple. Ok. Ok, aici. Aici. Uite în căcățelul. Yes. Ce ai matematică? Nu. Mem. Hai că am matematică. Ok. I finished the last task. Da. You finished the task. Did not up. Știi cum s-ar putea da de gol orice impostor? Cum? Zicând, nici n-a început runda bine, ne-am terminat task-urile. Adică, what the fuck? Cum n-ai? Bă, ăsta nu e ultimul copil. Hala. Dau rage că îi dau cu... Mamă, câteva tome scris. Câte? Păi câștigăm la task-uri veri, să avem toate task-urile făcute. Așa. De ce difi, bă? Ok, dude, hai. Freaking crewmate Andy, boys. Crewmate Andy. Ok. Cred că mulți vor da dislike, nu știu de ce, presimt că mulți dintre vor da dislike, că nu... Wow, prea repede! Scoate-te, mă, de pe mut! Că e emergency. Foarte prea repede, frate. E L cu. Cred.
in electric. Mai secure. Da. Tu ce ai votat? El Cook. White. Și tot un cuc. Mut. Ai, setarea asta, GG, bro. Nu-mi place setarea asta. Păi crezi că mie îmi place? I think it's Dennis. Why me, dude? Zi, de ce eu? Ok. Știu cine e. În laborator râs. Da? Da. E pink. Și mai e și câhăat. Uite, stai aici și nu dă report. Yes. Deci e pink și cu câhăat, că nu dă report. Scrie and câhăat. Easy. Nu era câhăat. Nu era. Wow. Cat. La la la, bu. La la la. Da, boy. Da. Ok. What is that? Ok. La impostare. Eu stau pe cameras. Eu stau pe cameras. Meepan. Ok. Funny. Ok. And final was practice. Ce? What? Bitch. What? Votează white dacă nu e white înseamnă că e black. Bro, deci cred că iară în setarea aia put să se vadă prostia aia. Oh, Dacă nu e, sper să fie pusă aia. Sper. Not for reason, boys. Not for reason, boys. Chiar era! Mut. Ok, dude, trebuie să facem astea cât mai repede, să ne facem, perfacem, că sunt... Iar vere cu luminile. Meepan, ok, fan, baby.
Vină încoace, da. Aici. Un report așa fain frumos la Monica, de ce nu? Un report așa fain. Am zis un report așa fain frumos la mine. Și cu asta, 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 și cu asta. Vreau să dau îmi bate inima ca la graure. Ok, mai am un specimen, dar n-am făcut niciun kill și ăștia că se strică la task-uri. Aoleu, trebuie să fac kill, trebuie să fac kill. Mort. Ok. Bine, mă, eu sunt, dar te robotează-l pe ăla. Dar te-ați văzut. Hai să in capa. Lec. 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 Red kill my friend. Cum adică? What? Lec. Bine, mă votez și eu, votează-mă. Eu am votat deja pe Black. M-am dat bătut. GG, Bă, dar eram sigur, erai prea acolo, erai prea în spate. Ceva era anormal. Hai că... Ok, crewmate boy. N-am aici, am aici task. N-am mai scan, n-am nimic ca să ia potarul lui Mihai. Că eu nu sunt impostorul. Wow, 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 E wow. pink. Yellow. Pink. Why? Cum adică? Hai că da. Bă, poate a făcut ăla cu mai multe. Votează pink, votează pink. Eu am votat Pili Conio ăsta galben. Dacă nu e galben înseamnă că e pink. Eu am votat pink. Pentru că pink e prost. Pentru că pink e prost și mă... Ok, bă. Era, GG, mut. Eu trebuie să-i aduc caierul. Ce? Trebuie să aduc un caier. De ce? Ok, stau pe nemut. Sunt crewmate, apropo. Am crezut că, da. Nu stau pe cameră și că mă enervează. Ok. Enervează el așa puțin. Wow, dude, nu pot să cred.
A murit, Vere, a murit. Elis, cine-i? Este Purple, m-a omorât. Purple? Da. Green vote Purple. I don't wanna Valentine, I do Valentino. What? De ce era, mă? Purple e mov, copile. Mi-ai zis... Ai zis... Am auzit... Doamne, ce înțelept sunt, nu mai poți. Hai. Doamne. Eu credeam că ai zis... Rockefeller, Casino, Angry Boys. Wow, n-am task deloc. Am 4 fucking task-uri. I don't wanna I was blue the corner so bad. I was with blue in the corner and I saw so it's no blue. Deci eu nu sunt, auzi. Să vedem. Nu te mai...
Nu pot să cred. Nici nu mai bănuiești. Nu te-am bănuit. Las că vezi ce copil îți dau eu ochii, copile. Nu, da. De fapt. Jeez. I don't wanna Valentine, I do it volunteer. No, I don't wanna make up a cafe. Fucking crewmates Andy, boys. Crewmates Andy's. I don't wanna Valentine, I do it volunteer. I don't wanna make up a cafe. Tito, wanna get it in like a fruit. Okay. Wow. I don't want a Valentine, I doing Valentino. I don't want a neck, get casino, Tito. Get it in like a freako. Shouting, what's a nice? Step on it, glow. I don't want a Valentine, I doing Valentino. I don't want a neck, a cafe like a casino, Tito. Wanna get it in like a freako. Shouting, what's a nice? Mamacita, get bonita, mamacita. Whoa. Yellow is dead. What? Oh. Hai că am scris și eu yellow dacă e. Okay. Ia, a deschis. I don't want a Valentine, I doing Valentino. I don't want a neck up a casino. Ito, wanna get it real like a Shana was the night. Bonnet glow, I know. Mi-am terminat toate tascurile, bro. Stau pe camera acum. Ok. Stau cu tine. Haolo, nu fi negopil de la. Cât bun lans ai, Vere, să fii tu din nou. Aolo, cum here nu-mi dă report. Cât bun lans ai. Nu te-am bănuit de tot. Yes! Doi! Votează! Ai tot. Ha! Te-am votat. Easy! Eu n-am făcut kill-ul cu cap. Că gen, pe asta te las să faci lumina, să mă duc și eu, să mă prefac să fac lumina. Da, Da, mi-am făcut cu cap. Bă, portocaliu și iar portocaliu? Ha? Epic Game. Era portocaliu și portocaliu. Ok, bate ambulanța de bine să... Bunga! Pe data viitoare, adică... și un episod... Stai un pic. La revedere! Ne vedem în câteva...